Domnul colonel în rezervă, Anatol Caraman, este interlocutorul meu. În ajunul zilei de 2 martie susținem acest dialog. Dumnealui a fost de la începuturi și până la sfârșit pe câmpul de luptă la Nistru. Vă salut, domnule colonel, și vreau să împrospătăm memoria și să le spunem celor care încă nu au un răspuns foarte clar ce s-a întâmplat în 1992 la Nistru. Un război revanșist, inițiat de Federația Rusă, fiindcă și-a pierdut politic, economic și militar o parte a teritoriului Imperiului. Deci noi ne-am eliberat. Ne-am declarat independenți, ceea ce nu le-a plăcut, și acesta a fost motivul începerii operațiunilor militare împotriva noastră. Și nu altceva. A fost un război între Republica Moldova, nou stat creat, și Federația Rusă, care nu vroia să-și piardă influența. A fost implicată Armata 14 direct, în la acest direct război. am avut ciocniri directe cu ei. Am dat reposte dure. Niciodată n-am bătut pasul înapoi. Ori am stat pe poziții, dârz, toți. Indiferent de presiunea care nu era a focului inamicului. Și în unele misiuni de luptă chiar și-am înaintat și am împins inamicul înapoi. Am eliberat localități, ca de exemplu, după luarea platoului Chitskani, ei erau bine poziționați în pădurea de la Chitskani, satul Zagornea, în nordul satului Copanca. Vreau să fac o legătură între situația actuală și cei de atunci. Iată, am privit cum președinta a fost acolo întâlnită de o grupare de nimernici, că altfel nu pot să le spunem, îi numim pe nume, fiindcă am ascultat ce a spus preotul din sat, lui Viorica Tataru, și a spus, da, ce vă uitați acolo, și 50 de oameni fac gălăgii, nu vor ca să avem alternativă curent, nu vor ca să trăim mai bine, dar asta nu înseamnă că este tot satul, asta este o propagandă și așa este. Deci, poate era bine să iasă tot satul și să arăte altă atitudine. Păi la biserică oamenii s-au expus, că nu vor să-și puie mintea cu ei și nu vor să coboare la nivelul ăstora. Cine sunt ăștia? Sunt cei care sunt influențați de propaganda rusească, de spionajul rusesc. Cine în anul 1992 au organizat aceleași servicii de spionaj a Federației Ruse care erau de fapt pe teritoriul Republicii Moldova, care aveau agenți bine pregătiți, raculați din timp și care au organizat toate acțiunile antistatale pe teritoriul Republicii Moldova. Și după 3 decenii de independență nu s-a reușit rezolvarea problemei transnistrene. Cum vă explicați că a reușit regimul de la Tiraspol secesionist să se consolideze? Noi n-am căpătat o independență de plină. Chiar dacă am câștigat careva operațiuni de luptă și am câștigat un război, l-am oprit și nu le-am permis ca să transnistrizeze toată Republica Moldova. Noi n-am reușit în plan propagandistic, noi n-am reușit ca să neutralizăm toate elementele spionajului rusesc infiltrate în nou stat creat, Republica Moldova, pe verticală și pe orizontală. Aceasta este și foarte complicat. Mai avem și noi ceva în caracterul nostru național, psihologic, că de milenii tot suntem în războaie, am fost ocupați, am fost influențați, am fost cumva, ni s-a format la unii și o mentalitate greșită. Toate elementele acestea, dar să fim realiști. Noi totuși am reușit și am păstrat statul Republica Moldova. Noi totuși am reușit și i-am dat un curs de dezvoltare pro-european. Noi am păstrat naționalismul nostru românesc, identitar, așa cum suntem. Noi nu ne-am îndepărtat de ideea că noi suntem o ruptură din țara mamă România Mare. Toate aceste elemente sunt prezente în sufletele noastre. Noi nu am pierdut speranța. Suntem mult mai mulți care ne dorim ca să corectăm și să devenim în albia noastră devenire națională decât ei. Dar spionajul rusesc este foarte puternic, se varsă sume mari de bani, cumpăr oamenii noștri. De unde vin banii aceștia? Eu cred că noi, serviciile noastre, n-au reușit să stabilească clar forma cum apar acești bani.
Noi avem mai multe acțiuni cercetate împreună cu colonelul Kosovan, 2 echipe Asociația Terra Stighina și Credinți Patrii. Noi am descoperit primii și am dat semnal că sfură Serviciul de Spionaj a Federației Ruse, a Forțelor Militare a Federației Ruse, pregătesc discreditarea clasei politice de la Chișinău în anii aceia 2012, 2013, 2014, preîntâmpinam autoritățile noastre, ei nu ne credeau, noi am organizat și conferințe de presă, le-am prezentat și probe, că ei pregătesc discreditarea clasei politice de la Chișinău prin acapararea aeroportului, prin acapararea căilor ferate, prin acapararea băncii de economie, prin acapararea telecomului. Și chiar unele din cele ce preveneam noi, insistam că trebuie să acționăm și să neutralizăm toate lucrurile acestea. Chiar și s-au întâmplat. Aeroportul ne l-au luat, miliardul ne l-au furat. Chiar au fost și unele voci din partea polițienilor că noi nu suntem sănătoși la cap, așa ceva nu poate să aibă loc. Noi la 19 iunie 2014 organizăm o conferință de presă unde spunem jurnaliștilor, spunem presă, uitați ce se întâmplă. Acestea sunt informația pentru care trebuie să o audă jurnaliști. Deci este informația care trebuie să ocupe structurile statului. Deci noi am fost și suntem încă într-o perioadă de trecere. Noi nu ne-am rupt. Tranziția durează prea mult, unii obosesc deja de la această perioadă îndelungată durează prea mult pentru că noi nu ne-am învățat să alegem grâu din neghină. Noi nu alegem politicieni corecți. Ei vin pe valul mișcării de eliberare națională, pe valorile noastre naționale. Ajungând la putere, ne hrănesc cu moldovenism primitiv feudal. Ne îndepărtează de idealurile noastre naționale. Eu vă aduc un exemplu. Cum se întâmplă că la sfârșitul lunii august eu preîntâmpin structurile noastre și le aduc informația că în locul X, în Transnistria, se află cuibul necuraților ăștia spionajul rusesc care pregătesc să o dea pe președinte jos să răstoarne puterea constituțională de la Chișinău. Și le spun că toată nebunia asta se va începe după Ziua Armatei Naționale. Mai mult ca atât, le transmit informația dobândită de noi, nu o să vorbesc de unde și cum, ce discutau ei cu cei care se aflau la Herson. Deci era o discuție între rezidentul spionajului rusesc de la Chișinău cu rezidentul spionajului din Herson. Încă Hersonul la acel moment era sub controlul lor. Și ăsta raporta care e situația din Republica Moldova și la ce etapă ei au ajuns. Și spuneau așa, că la nord у них все схвачено, la sud este tot sub control și au și pregătiți și oameni, în Armata Națională controlează situația, iar în Ministerul de Interne au probleme. Și ca dovadă este generalul Gorgan, pe urmă prezentat public, era implicat în spionajul ofițerului care îi transmitea, mi-a fost coleg, mi-a fost subaltern. Eu nu cuiva, eu nu torp pe nimeni, eu sunt ofițer a statului, da, chiar dacă să rezerv pe mine, mă doare sufletul de fiecare milimetru a pământului nostru strămoșesc. Și clar că eu îi prezentam colegului ce am dobândit și ca să-l ajut, ca să-i ajut, ca ei poată să intervină și să vă spun cu ce s-a terminat. Omul care mi-a prezentat informații, azi se află în Europa. Fiindcă acolo s-a început controlul regimului de pașapoarte, cu inspectorul de sector și cu 2 în haine civile, de la casă la casă, și el a fost nevoit, noi am fost nevoiți să-l ascundem și el astăzi se află pe hotare, muncește, este angajat în câmpul muncii, are unde trăi și nu se mai află în Transnistria. Iată unde e problema noastră. Problema noastră este în structurile noastre. Mă reîntorc la subiect. În structurile de forță, ei au oamenii lor. Nu ne-am curățit de elementele astea. Eu fiind comandant de unitate, l-am descoperit pe un spion al Rusiei care era șeful de postul de armament și era la funcție de plutonier adjutant, dar în realitate era major în serviciu și am ținut și legitimația lui și i-am transmit-o generalului Mihai Mamaligă, noi l-am concediat pașnic, fără a fi judecat și fără a fi și-a plecat în Rusia și s-a transferat. Ăștia analogi noi avem în toate structurile. Iată unde e problema. Ce se întâmplă cu banii? Eu cred că banii nu se aduc de la Moscova. Pur și simplu structurile noastre au fost prostite și amăgite cu acestea 10.000 care le aduce fiecare. Asta e o picătură mare.
Banii au fost furați din băncile noastre, în numerar, în cash, ascunși și am informații despre asta. Unde sunt dosiți? Sunt dosiți în Transnistria și îi aduc încoace cu geanta, pe ascuns, îi împart. Eu nu pot înțelege de ce nu au acționat structurile noastre. Dacă eu fiind în rezervă și am oameni în Partidul Ușor care împărțau bani, veneau și ne arătau. Nu mai vreau să dau toate detaliile. Și acum am acolo oameni și eu cunosc ce se întâmplă în partidele astea. De ce statul nu poate... Noi intervenit, structurile de forță a statului atât de întârziat. Eu când îi povesteam, iată, colegul meu, prietenul meu, ofițerului de la SIS, despre cui ăsta, el s-a mișcat de pe scaun. Și da, noi cunoaștem și noi unele din ceea ce îi povesteam. Deci când o primit informația de la mine, el în ochii ei s-a confirmat că îi cunosc lucrurile astea. Atunci de ce nu se acționează? Dar eu vă zic de ce. Fiindcă cadrele de la funcții cheie nu corespund politicii și actului guvernării și promisiunile electorale care le-a făcut actuala guvernare. Și ele sabotează actul guvernării. Iată unde e problema noastră. Se apropie ziua soluționării problemei transnistrene în opinia noastră? Eu cred că înainte avem o părere până a să începe războiul în Ucraina, că problema transnistreană putea fi soluționată pe 3 căi și ziceam atunci așa și vorbeam public, nu o să-mi iau cuvintele înapoi, că ori ridicăm mâinile în fața Rusiei și ne predăm și s-a terminat problema transnistreană, ori noi găsim voință politică și ne recuperăm teritoriile prin forță. Ori noi ne adresăm Uniunii Europene și alianței NATO ca să ne ajute în soluționarea problemei, atunci vedem așa. Acum mi-am schimbat părerea că se poate de rezolvat problema prin alianța NATO, fiindcă am înțeles alianța NATO este șovăitoare. Ea e creată din foarte multe state, au fiecare comandamentul lor și ca exemplu a Ungariei deja trădează și se vede poziția comandantului suprem a forțelor militare a Ungariei, Orban. El deja trădează alianța NATO și nu numai el, a Slovaciei trădează alianța NATO. Și de aici e cam complicat. Dar în cadrul Uniunii Europene, dacă noi ne-am unit statele Uniunii Europene cointeresate în a apăra și a rezista în fața Rusiei, cum ar fi Polonia, cum ar fi România, cum ar fi garantul Ucrainei, care în 94 a semnat garantul când acele 1900 de bombe atomice au fost transmise Rusiei, Anglia, Franța, Statele Unite văd că iar șovăiesc, iar statele astea, dacă s-ar uni, ne-au unit într-o apărare colectivă, într-o nouă alianță. Acum, eu cred că Ucraina și Europa rezistă în fața Rusiei și vă spun din ce considerente, nu de pe TikTok și de păreri. Cum văd eu ca soldat, ca militar? Eu am studiat toate capacitățile forțelor militare a fiecărui stat în parte. Știu concret ce capacitate are Rusia. Toate aceste țări, dacă depun efortul și dacă pornesc o industrie militară ca ei să funcționeze la ei la maxim și să asigură cu arme și muniții armata ucraineană, să o echipeze bine, armata ucraineană are șansa să reziste în fața Rusiei. Nu de mai pregătit nici o contraofensivă, de stat pozițional și permanent cu operațiuni poziționale de nimicit cât mai multă tehnică militară și efectiv a Federației Rusă. Și așa se poate Rusia deslăbit și apoi peste o perioadă de timp, eu cred că cea mai mare peste o perioadă de timp de trecut la o ofensivă generală. Dacă armata ucraineană, și eu discutam cu ucrainenii, ar fi stat pe poziții pozițional și să irosească armata rusă, era mult mai efectiv și nu ajungeau la situația care ei azi sunt de criză, nu pierdeau atâta efectiv, dar ei cu contraofensiva au pierdut efectiv. Din ce considerent? Când s-a început războiul, când Rusia a atacat Ucraina, coeficientul era de 10-11 la 1 împotriva Ucrainei. Și dacă Ucraina a rezistat pozițional și i-a oprit, arta militară care o cunoaștem noi veche nu mai este actuală. Progresul tehnico-științific militar ne-a dovedit cu forțe mici
cu tehnologii contemporane se poate de oprit și un inamic ca Rusia. Găsiți asemănări între ceea ce a fost în 1992 la Nistru și ceea ce se întâmplă acum în Ucraina? Identic. Același scenariu? Același scenariu identic. Fașiști români, fașiști ucraineni, benderovți și așa mai departe, cuvintele este prezente și acolo. Și nu este chiar așa cum se vorbesc în 91-92, războiul Moldova-Rus, 1992, toată Ucraina era împotriva noastră. Naționaliștii țineau cu noi de acolo. Cine a luptat împotriva noastră? Doar cunoașteți, ați participat. Eu v-am povestit ce s-a întâmplat la 19 mai cu filia lui Pașcu. Noi atunci cu detașamentele de ucraineni ne-am ciocnit. Noi am pierdut 10 morți, vreo 18 răniți, iar ei au pierdut vreo 25 morți și vreo 80 răniți. Și iată, după ce noi am capturat și ucraineni, după aceea, președintele Ucrainei a decretat: cine nu se întoarce de pe câmpul de luptă din Republica Moldova, că noi nu avem cu Republica Moldova război, va fi tras la răspundere. Și aduceți-vă aminte când vă povestem că detașamente întregi au părăsit și au plecat înapoi în Ucraina. Cine erau aceste detașamente rusești? Erau cazaci și ruși, care din formațiunile de cazaci făcute de Rusia pe teritoriul Ucrainei. De ce și Ucraina a ars? Că le-a permis ca ei să fie prezenți acolo pe organizațiile lor militare și care, în fapt, au pregătit situația asta ca Ucraina să fie atacată și anume în răsărit, acolo unde populația e de ordine rusificată. Același scenariu m-ați întrebat, de ce am făcut o introducere și ne întoarcem înapoi. De ce? Fiindcă acolo eu au dus o propagandă cu ucrainenii, Doamne ferește ce fac din rușii și ea. Dar când au venit rușii lor adevărați, eliberatorii, ei tocmai atunci au înțeles ce înseamnă. De ce s-a întors la 180 de grade populația rusă împotriva moscalilor? Dar de ce că lucrează informația mobilă la ziua de azi și când au prins a filma prin ce tragedii, cum le violează copiii, cum între doi tâmpiți de soldați ruși într-o casă și îl împușcă pe tata în coridor, în tindă la noi, la românii moldoveni, se spune, și intră în casă și violează fiica și mama în prezența fișorului. Asta cum să înțeleagă toată ceilaltă populație că ăștia sunt eliberatori? De ce au strigat toți la arme și la apărare? Iată prin ce au pierdut ei. Fiindcă progresul tehnico-științific informațional a ajutat la contrapropaganda rusească în Ucraina. Și eu consolidat pe ucraineni. Apropo, și datorită războiului informațional, Republica Moldova în 92 a pierdut foarte mult. Noi am pierdut foarte mult, dar eu nu chiar sunt de acord că noi atunci era patriotismul înalt, noi deși așa, nu comparați războiul din Ucraina, care azi ajută toată lumea, și noi, o mână de români moldoveni, de moldoveni români, ziceți cum vreți, de moldoveni, fiind singuri, am rezistat împotriva acestui monstru moscal. Drept că ne-a ajutat România. Țara mamă ne-a ajutat cu arme, cu muniții. O parte noi le-am capturat de pe câmpul de luptă. Ca de exemplu, eu am primit 2 aruncătoare de grenade, 2, să zicem așa, 2 tunuri de lansatoare de rachete. Le-am primit de la Ministerul de Interne, deci de la stat. Dar 7 le-am luat de la inamic. Blindata care am cadonat-o Academiei de Poliție, personal am participat și am luat-o de pe prima linie a inamicului. Din Tighina am capturat un camion de model Kamaz. Nu eu i-am capturat, am în vedere unitatea care eu am condus-o în luptă. Soldații carabinieri au capturat un camion de model Kamaz militar, nou-nouț, așa cum îi plăcesc să vorbească fost președinte Parlamentului Deacov Masli. Deci, așa și blindata tot era nou-nouță, care le-am transmis Academiei de Poliție ca trofei, ca să fie folosite pentru statul Republica Moldova. Și multe alte arme și muniții care le-am capturat de la inamic. Iată cum. Dar Ucraina, azi ar fi păcat ca ei să nu reziste. Și a avut noi în mâinile noastre armele acestea contemporane. Acum e clar că au avansat. Acum e un război a reacției, a rachetelor, a aviației, a armelor moderne,
mult modernizate, care pot forma orice blindată, care o pot aprinde, care este dirijată de la distanță și la o distanță de 3000 de metri, care poți nimeri în orice blindată. Și avut noi armele și alea, îi fugărem până sub Kiev. Cum reacționați atunci când mai cad drone pe teritoriul Republicii Moldova? Eu spun că este un atac asupra teritoriului Republicii Moldova și este un atac propagandistic mai mult din partea Federației Ruse, arătând cum nu las că vă arătăm noi. Nu suntem departe. O să vă învățăm minte. O să vă punem în genunchi. Să vă temeți de noi. Și a doilea, toate lucrurile astea se fac în susținerea celor care țin cu ei. Ca ei să le crească spiritul moral, ca ei să încurajeze și să facă și mai multe lucruri rele împotriva noastră. Nu o să le meargă și nu se va trece. De ăștia ca mine sunt mii. Eu nu sunt unul singur. Noi avem soldați adevărați și nu ascultați propaganda asta care vorbesc policienii ăștia noștri lași și ticăloși. Uitați-vă numai catedra militară, câți soldăței pregătește. Băieții ăștia să învață ceva. Noi avem rezervă bună militară de la catedră. Numai prin mine și prin colonelul Prohnitski, cât am făcut serviciul trupele de carabinieri, au trecut 20.000 de rezerviști, 10.000 pe cotare, dar 10.000 pe loc. Și noi am pregătit meseriași militari care știau să acționeze pentru menținerea ordinii publice și am pregătit și pentru apărare în caz de război. Noi avem rezerve. Noi avem nevoie de pace și de patrioți adevărați. Nu trebuie spațiul. Doamna Valentina, si spațiul parabelul. Vrei pace? Pregătește război. Ce înseamnă asta? Noi trebuie să ținem praful uscat. Noi trebuie să pregătim rezerviștii. Noi trebuie să ne adunăm o cantitate de muniție de la partenerii europeni. Și ei trebuie să înțeleagă că cantitatea asta de muniție trebuie să ne-o dea gratis ca să le fim lor scut, să oprească noi să ne ajungă la dânsi fără și atunci sunt voci din tabăra unor politicieni care spun că Moldova se militarizează. Deci, n-aș vrea să se întâmple lucrul ăsta. Dar atunci când Putin declară că Lenin în 1917 a răsturnat puterea legală a Imperiului Rus și a fost un impostor și nimeni nu l-a împuterniciat și nu i-a dat voie să-i permită libertatea Finlandiei, țărilor Balți, Poloniei și a Basarabiei. Eu cum să înțeleg mesajul lui Putin? Că stau cu mâinile așa și să aștept când a venit și m-a luat cu mâinile goale? Ori trebuie să mă pregătesc pentru apărarea pământului strămoșesc. Noi trebuie să ne pregătim pentru apărare. Noi nu trebuie să atacăm, doamna Valentina, pe nimeni. Eu vreau pace. Vreau ca casele astea să rămâie întregi. Să nu se întâmple ceea ce s-a întâmplat în Tighina, că le-am prefăcut în nisip. Păi acolo sunt locuri ca să menținem și să eliberăm orașul ăsta, să împingem Inamicul înapoi și să eliberăm casele s-au prefăcut în nisip. Eu asta nu vreau. Eu nu vreau oameni morți. Eu nu vreau oameni fărmați rupt în bucăți. Eu vreau liniște, pace. Ei stai la ei. Noi le trimitem cireșe de acolo, le trimitem. Le trimitem prune uscate, le trimitem. Vor nuci, le trimitem. Ei să ne trimită altceva înapoi. Să fie relații. Eu nu sunt împotrivă la asta. Dar la dânsii, în afară de tunuri, tancuri, n-ai ce lua. Dar nouă tunuri, tancuri nu ne trebuie. Nouă ne trebuie o viață normală. Noi vrem Uniunea Europeană. Noi vrem să ne reîntregim cu țara mamă. E cel mai bun. Dar de ce să nu ajungem în NATO când peste noi vine pericolul să ne fărâme bucățele, să ne omoare, să ne violeze femeile și copiii, să-și bată joc de noi, să ne robea, să ne ducă înapoi în Siberia? Care e varianta mai bună pentru noi, doamna Valentina? Drag popor, care e varianta? Varianta noastră este în securitatea colectivă. Rușii din NATO nu se vor atinge. Ce așteptări aveți de la întâlnirea celor doi lideri, Trump-Putin, și admiteți că e cu putință să fie recroită harta lumii? Nu aș crede și vă spun de ce. Eu l-am urmărit foarte mult pe Trump în primul mandat. Și mi-aduc aminte, în caz când au avut un summit în Europa, unde s-au întâlnit toți președinții statelor NATO și au discutat atunci, Trump prima dată a vorbit despre ceea că trebuie să cheltuiți mai mult la apărare și aici eu am susținut. Și a revenit cu acest mesaj, acum el cere o contribuție mai mare din PIB pentru apărare. Eu o să explic, dar ce am văzut eu acolo? Ce am văzut? Deci, iată, Trump merge în urma liderilor europeni, îi dăm părți, ies în față și ridic capul în sus și am filmarea până în ziua de azi. Despre ce vorbește acest lucru?
Asta vorbește că el este un om foarte orgolios. El își dă seama că este cel mai puternic bărbat pe fața pământului, având o armată mai mult de 2 milioane de oameni, înzestrată după ultimul progres tehnico-științific în domeniul militar. Nu cred că el dorește să-i cedeze lideria în lume lui... Liderismul. Da, liderismul în lume lui Putin. Mă gândesc că ei vor șmecherie, că el e și un mare afacerist, e un om foarte bogat, adică e de afaceri mari, e un producător mare și ăștia au o psihologie lor și cred că poate ceva, nu cred, a doilea, cumva îl umilește pe Zelenski că nu i-a dat bogățiile naturale care se află numai în Ucraina. Eu să fiu în locul lui Zelenski, nu-i cedez nici un miligram, numai la schimb, da, ne-ai dat armament, îl plătim, ne plătești, facem tot cum trebuie, așa cum prevede înțelegerile internaționale, dar nu pot să-i vând existența națiunii. Deci, cred și aici este ceva. Dar mai mult cred că Trump, până la un timp, va fi împreună, nu va fi împreună, va duce o politică, cum o duce la ziua de azi, pe neînțelesul tuturor, declară. Mă gândesc că e un joc și sper mult să fie așa, dar dacă e așa cum spune Trump, înseamnă că NATO ca formațiune colectivă dispare și va rămâne o formațiune de alianță și de apărare europeană, care Rusia nu are capacitatea să înfrângă Europa dacă nu o bombardează cu armele nucleare. Nu are. Vă spun cu toată responsabilitatea. Și viitorul Moldovei? Unde se va regăsi Republica Moldova? Numai în Uniunea Europeană, numai în Alianța Europeană, dacă va apărea, dar nu cred că vom ajunge până aici. Eu cred că orgoliul lui Trump va reveni în albia normală și nu degeaba el zice că el va cheltui 4-5% din PIB, dar 4-5% din PIB pentru Statele Unite, asta sunt sume astronomice și va da un imbold și mai mare progresului tehnico-științific militar. Rusia nu este atât de progresată. Dacă n-ar avea armele nucleare, el n-ar prezenta pericol. Și vă mai dau niște date. Dar interesul Rusiei dispare din Republica Moldova? Se va diminua? Deci el nu va dispărea. Rusul se oprește acolo unde îl oprește. Dacă se unesc forțele și opresc rușii, va dispărea și influența Rusiei în Republica Moldova. Atâta timp cât Rusia nu este oprită, și chiar după ce va fi oprită, interesul ei va rămâne aici, de ea nu va avea acces și nu va putea, și noi vom putea treptat ca să neutralizăm toate elementele astea. Dar pentru asta trebuie să avem o voință politică. Dar e dezbinată societatea. Deci, societatea o dezbinată o politicienii. Deci, și acum cine o consolidează? În 4 ani de zile nu se pune o floare de 27 martie, nu se pune o floare de 1 decembrie, nu se pune o floare la 24 ianuarie, nu se vorbește la nivel de stat și nicăieri, nu poate să nu fie societate demoralizată. Cine și cum o unește această societate? Avem nevoie de o conducere politică naționalistă. Nu există nimic pentru un popor dacă nu este naționalist. Generalul de Gaulle, rezultatele alegerilor din această de Gaulle spune așa: voi urlați la mine că eu sunt naționalist? Da, eu sunt naționalist. Dar naționalist înseamnă patriot. Dar patriot înseamnă cultură, credință, tradiții, obiceiuri, înseamnă Franța. Iată ce rol joacă biserica azi în societate? Deci biserica este dezbinată, biserica Metropoliei Basarabia este unită, biserica pro-moscovită este dezbinată. Acolo sunt foarte mulți preoți care gândesc ca mine, identic. Nu e chiar așa de periculoasă cum a fost cândva. Deci cu biserica trebuie să lucreze. Iată, cel mai grav într-o societate este decăderea morală și spiritul moral al populației. Și ce vor arăta rezultatele alegerilor? Deci vor fi cam identici cu astea care sunt acum la alegeri au fost. Eu cred că la toamnă vor câștiga mai multe partide politice. Sunt ferm convins în asta că vor câștiga. Și cu viziuni pro-europene și cu viziuni pro-estice. Vor lua 50+1. Dar se va crea o situație de paritate și ne-am întors înapoi iarăși la situațiile cele care au mai fost anterior. Deci trebuie să fie un echilibru în
pro-românismul nostru și stabilitatea Republicii Moldova. Relațiile acum între România și Republica Moldova, la nivel național, de relații au rămas între câteva asociații obștești. Nu mai avem partide care colaborează cum colaborau cândva cu România. Nu mai avem atâtea asociații. Nu mai este atât de prezentă România aici, la noi, în Republica Moldova, cum era mai până la... Cineva o să vă contrazică și o să vă vorbească despre proiectele în domeniul energetic, despre proiectele în domeniul infrastructurii rutiere. Eu vorbesc că România ne salvează permanent. E foarte mult de greu. Care vă este dorința cea mai mare acum? E clar că ideal v-am spus care cel mai simplu cale, fără mare eforturi și fără mare muncă, asta e reîntregirea cu țara mamă. Dar până atunci e foarte departe. Și eu sunt soldat a statului Republica Moldova. Pace să fie. Eu vreau ca să fie pace, dar ca să fie pace, noi trebuie să fim foarte bine pregătiți ca inamicul să gândească, să pornească într-o campanie împotriva noastră, ori să nu se pornească. Că el atunci se gândește care va fi pierdere, cu ce cheltuieli se va termina campania asta militară în Republica Moldova. Iată despre ce. Asta Ucraina cumva a scăpat. Și dacă nu a ajutat lumea, era catastrofă. Acum ei au însușit lecția, dar noi nu vrem să o însușim văzând-o cu ochii în toată ziua. Eu vreau pace. Eu vreau ca noi, cât nu suntem uniți cu România, să ne pregătim pentru apărare. Să ne găsim cât mai mulți prieteni și să fie o politică externă bine chibzuită, dusă de actuala guvernare.